Salutare tuturor, bine v-am regăsit! Astăzi avem un video mai deosebit, un invitat special. O să facem un unboxing complet diferit față de ce am făcut acum și, în primul rând, o să rog pe colegul meu să se prezinte, cine este, pe cine reprezintă și ce o să facem în video acesta. Salut, eu sunt Doru Vandici și sunt de la Rom Service, importatorul și distribuitorul de rupes pe România și mă bucur să vă prezint ceva nou. E o mașină nouă, în exclusivitate pe România. O să facem un unboxing pentru dumneavoastră să vedeți despre ce e vorba și o să rog pe Doru să aibă onoarea să ne prezinte mașina. Exact. Deci mașina e HLR 21, e hybrid, tehnologia hybrid, adică se poate folosi și pe curent și pe baterie, pe acumulator. Și acum să vedem ce conține cutia în interior. Practic acum reîntregim sistemul de rupes hybrid, la cea mică la cea 75 și urmează cele de 21 și de 15. Da, este și HLR 15. Diferența între cele două este excentricul, care excentricul la una e de 15, la una e de 21. Ce avem aici, Doru, în cutie? Deci, avem odată, în primul rând, e mașina. Avem mașina într-o cutie separată. Așa. Hai să le desfacem toate și după aia le luăm pe rând. Avem încărcătorul, două baterii, avem două paste, Dea Coarse și Dea Fine, care 250. probabil le știți astea deja. Așa, avem o cheie cu care se desface talerul. Avem lavetă de șters. Apoi sunt două paduri Fine, Dea Fine, da, Medi. Sunt două paduri de wool, de lână, galbene. Asta practic e nou ambalaj care... Da, e un ambalaj eco. În viitor toate o să se schimbe pe acest ambalaj. Sunt două paduri de lână albastră. Da, sau binecunoscutele PW. Da. Da? Și două paduri noi. Astea două sunt bureți intermediari de la rupes, albastru deschis, one step polish, se folosește pentru așa ceva și pentru lacuri moi. E undeva între padul albastru și cel galben. Cam. Bun, acum o să-l luăm pe rând să vedeți despre ce e vorba. O să facem o scurtă prezentare la mașină, să vedeți cum arată. Cam așa arată mașina. Mașina cu totul diferită de ce a fost până acum, adică nu e un LHR 21 doar pus baterie la el. Din câte am înțeles, angrenajul e nou, singurul lucru ce e acela, la fel cu LHR 21, e da, triggerul și placa de bază. Da, sau viteza, practic reglajul. În rest, este un taler nou, foarte interesant, mult mai subțire și care ajută să aibă un balance bun. Plus că transferă mult mai ușor puterea către suprafață, fiind talerul mai subțire. Un lucru ce am observat, că numai frânarea care era pe celălalt taler, frânarea nu e așa de... nu mai generează așa multă căldură. Am înțeles. Sistemul de ventilație văd că e nou, e făcut cu carbon. Da, și tot corpul mașinii din imitație de carbon. Așa. Ergonomia văd că este la fel. Da, e foarte ok. Hai să punem și o baterie. Da, pentru unde ai, dacă ai suprafețe mai mari sau... O balansare foarte bună. O ții de mâner și nu e prea grea într-o parte sau în alta.
Și un lucru interesant, triggerul nu merge până nu apeși butonul de aici. Practic are o siguranță. Da, că se întâmplă să pui bateria și când pui bateria să fie apăsat triggerul și în momentul ăla îți pornește. Dar acum nu se întâmplă acest lucru. Trebuie să apeși și apoi pornește. Și apoi mai apeși încă o dată și rămâne blocat. Un lucru fain, foarte ușoară. Foarte ușoară. E mai ușoară decât cealaltă tradițională, LHR21. Avem și lumina, practic, pe corpul mașinii. Da, avem o bandă LED. O bandă LED foarte interesantă. Dacă te apeși foarte tare pe mașină, prea tare, va pâlpui de 2 ori. Aia înseamnă că ai pus prea multă presiune pe mașină. Și un alt lucru, când bateria e pe final, din nou, pâlpâie LED-ul, îți indică că bateria e pe final. Mai este un test aici de baterie, în care se poate vedea cât e de încărcată bateria. Zgomotul mașinii e unul destul de mic, mașina e silențioasă, poți să vorbești chiar dacă funcționează. Practic e silențioasă ca o rotativă în momentul de față. Nu mai se simt angrenajele așa de tare ca și la mașinile vechi, Mark III, Rupert 21. Da. Baterie de 18 volți. Da, bateria ține 40 de minute. Asta în sarcina cu blană. În sarcină, da, folosit continuu 40 de minute, iar timpul de încărcare la o baterie e undeva între 40 și 50 de minute. Ceea ce te ajută să nu rămâi fără baterie. Dacă una e la încărcat, una e pe mașină, până o epuizezi pe cea de pe mașină, cealaltă e încărcată. Și un lucru care l-am văzut despre încărcători foarte interesant e un încărcător smart. Adică dacă pui amândouă bateriile la încărcat deodată, că are 2 locașuri pentru baterie. Dacă le pui amândouă la încărcat deodată, el va încărca bateria cea mai puțin descărcată, ca să o termine de încărcat prima dată și după aia va încărca cealaltă. Da, și îți arată nivelul de încărcare foarte. Dacă mai cumperi o baterie separat, poți să ai 2 la încărcat și una la lucru. Se poate folosi direct în priză sau? Da, urmează să apară și adaptorul. De aceea se numește tehnologia hybrid, că se poate folosi și cu acumulator și direct din priză. Și atunci, sigur, nu trebuie să faci pauză că nu ai baterie. Un alt lucru interesant e puterea care o are mașina. Sincer, am avut emoții că nu o să aibă suficientă putere de lucru, fiind pe acumulator și un acumulator de doar 18 volți, dar mașina are putere suficientă. E interesant și designul, e făcut cu fibră de carbon, e mult mai ok. Nu mai avem aceeași probleme care aveam cu acele capace care se dezlipeau. Acum totul e foarte ca lumea a făcut și e o evoluție. Cred că la primul model erau albe. Da. Și se dezlipeau. Da, și rămâneau urme aici. Totul e frumos, închegat, arată deosebit. Doru, îți mulțumim încă o dată că ai fost alături de noi. Dacă mai ai ceva de împărtășit cu noi. Mașinile au început să fie pe stoc. Dacă aveți nevoie de ele, le găsiți pe detailinggeek.ro și pentru alte prezentări ne vedem altă dată. Te așteptăm alături de noi. Mulțumim foarte mult. Știu că e prima prezentare live și îți mulțumim că ai intrat cu noi de vorbă pe acest canal. Îți mulțumim că ești alături de noi. Te rog să ne lași întrebările pe canalul nostru de YouTube, la secțiunea de comentarii. Nu uita să apeși clopoțelul și să dai subscribe pe canalele noastre oficiale de Facebook, Instagram, TikTok și YouTube. Și nu uita să stai aproape pentru următoarele noastre video de prezentare și tutorial. Îți mulțumim, o zi bună! Ciao.